Salutare la toată lumea și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi suntem pe Valorant, întrucât, după cum vedeți și pe fundal, avem Night Market. Și o să ne deschidem Night Market-ul să vedem ce ne pică, dacă ne pică vreun skin frumos sau nu. Oricum nu-l vom lua, că na, de obicei nu prea pică ceva mișto. E rar ori să pici, să ai noroc să-ți pice un skin ca lumea la Night Market. Nu vă deschide doar ca să fie content. Aici vedeți deja avem un noroc destul de mare. Avem două legendare, două epice și doar două comune. Nu știu exact denumirea lor din Valorant, însă eu așa le zic. Înainte de a începe deschiderea, nu uitați să dați un like acolo, să dați un share, să lăsați un comentariu ce va pica și vouă la Night Market, dacă va pica ceva. Așa, și desigur un subscribe acolo ar ajuta foarte, foarte mult. Altea fiind spuse, după ce vom deschide Night Market-ul, vă voi lăsa și câteva faze pe care le-am făcut eu în timpul meciurilor. Momentan sunt bronz 2, încerc să fac și eu silver cât de rapid se poate, urcăm ușor, ușor. V-am zis și în clipul de acum 3 zile că mă joc Valorant mai intens ca așa de vreo lună, să zic. Joc în fiecare zi câte un match, dar încercăm să urcăm ușor, ușor. Bun, hai să lăsăm discuțiile, să începem să deschidem Night Market-ul. Vedem primul card, avem un bulldog. Un bulldog destul de urât. E de așteptat, de la astea verzi nu prea există skin-uri mișto. Cred că este unul Sakura, Kaka și pe nu mai știu ce armă, destul de decent, ca să n-aibă efecte și așa. Dar toate celelalte, nu știu, mi se par nașpa, nu prea-mi plac. Mi-e și acest Vandal Teammates cu Reina pe el, nu știu, foarte urât, efectiv, nu e ce trebuie. Vă rog, dați-mi și mie ceva mai frumos. Hai vedem la epică, prima epică. Dezamăgitor, sincer, un operator urât. Un operator foarte urât. Nu știu dacă aveți sunet, nu știu dacă se aude ca lumea. Cred că se aude cam încet, dar nu prea contează, nu prea mai lucruri ce trebuie să se audă. Nu avem muzică pe fundal și nu s-ar fi auzit sunet. Așa, da, un operator destul de urât, foarte urât, nu-mi plac deloc operatoarele, bandarele și tot ce mai e în setul ăla cu Petri Dreams. Ok, hai vedem al doilea epică. Da, dacă ar fi fost un main de Sova, asta era skin-ul perfect pentru mine. Dar cum nu sunt un main de Sova, nu e bun, e foarte urât. Da, nu știu. Momentan cam un L, un mare L în marketul ăsta. Mai avem legendarele care sunt probabil două cuțite, pentru că nu pot să pice skin-ul pe arme legendare. Avem pâta de Crăciun, bun. Bun, bagheta de Crăciun o avem. Da. Nu, nici asta nu ce trebuie. Chiar din avem așteptări, mă așteptam poate ca măcar un skin să fie decent dintre toate astea. Mai avem o ultimă șansă, hai să vedem. O să fie și în ultima. Catrina. Da. Păi, dacă n-aș fi avut un skin mișto pe cutit, era și fată, probabil, cred că l-aș fi folosit, dar așa, nu e ce trebuie. I don't know, nu e ce trebuie, efectiv, da, dezamăgitor, ceea ce avem în Night Market, sincer. Da, am speranțe, nu știu, poate la un USP măcar, sau un pistol de la clasic, măcar mișto, să fi venit, dar, da, aia e, nu a fost să fie. Îmi vreau ce vă pica vouă, dacă vă pica ceva mișto, vă rog, lăsați în comentarii. Eu acum o să vă las să urmăriți fazele mele din meciuri. Vizionare plăcută și ne auzim mâine pe un nou episod. Low woman, low. Guy, what are you eating? Spike planted. Deci pe ea. Erau pe ba ăia la zi. Bravo. 6 gol. Enemy spotted B. Ouch. Careful now. Tripwire destroyed. Nu dacă vie! Three Nu out of dacă vie! five. Prin smoke, nu poți să treci așa de bate. My ultimate's Nu ready. sau laptopul ăsta și mi-l rog în cap. Where is everyone hiding? That's done. Quick break.
Who's next? La mine. Shadows traveling. Mamă, ce prost. Nice, încarcă. Nice, mamă, ce ești șef. Ești șef. Ai, ce frumos era dacă e bravo, mă. E frumos era dacă ți-mi dau double kill de la cum. Da, bă, că primesc de-astea. Urât. Nu-mi zic că A. Da. Cover going out. Enemy spotted A. Am auzit sniper. Nu pot, mă, bă, eu, bă. Salut. Mai sunt. Hai, da, unul. Nice. One dead. My ultimate. Where is everyone hiding? Ce dădea să fugă. Shadows traveling. Watch them run. Uite-mi pula în toate pe ele. You're dead. Dei, băul, mai e Phoenix. Și jos, bate-și pe ăla. Go on my mark. Am crezut că mai întâi îl va spăla, după îți dai, da. Păi și eu asta am crezut, dar am zis eu, te duci eu să mă bag cu ei. Oh, mai și rei. Mai jos și tu ceva. Toți intrează. Enemy spotted B. Target destroyed. Still in sight. Mamă, Da, că-ți dădea noscop acolo. Cred că 3 metri în dreapta și ai dat cap, da? Bune, de Andrei. Ești. Adică tu e slab, dar ăla era mai slab, deci ok.